Bun, dragilor, probabil știți că recent mi-am cumpărat o pereche de căști inimaginabil de genială de la Meze Audio și anume modelul 109 Pro. Am ascultat mult la ele cu un DAC tip dongle Fioca 11 și totul a fost genial, dar nu maxim de genial. Deci, ca să profit absolut complet de căștile astea, evident că trebuie ceva care să le dea atât o amplificare cât și un semnal aproape de perfecțiune pe cât posibil. Ei bine, după multe cercetări îndelungate pe site-ul celor de la Avestor și vizite în showroom, am decis că aceste 109 Pro vor face o echipă perfectă cu un DAC Mojo 2 4.4. Acesta 4.4 este modelul actualizat din 2026 la care vreau să-i facem astăzi împreună unboxing și să vă spun niște prime impresii după câteva săptămâni de ascultat. Așadar, deci, în ziua când l-am comandat, am mai mers să-l ascult odată în showroom-ul Avestor din Cluj. Ca norocul că, deși nu apărea pe stoc, cei de la Avestor aveau un showroom Mojo 2 4.4, fiindcă eu chiar voiam să iau modelul actualizat din 2026, care are și încărcare pe USB-C. Mai apoi mi s-au pus la dispoziție un Mac cu abonament pe Qobuz sau cum îi zice, ca să testez muzică Hi-Res și tot ce mai aveam nevoie, ca să mă asigur că totul e perfect la DAC-ul Mojo 2 4.4. Am mai ascultat evident și de pe iPhone-ul meu cu un cablu Apple din acela de date și m-am lămurit că e ce trebuie acest DAC. În final, cei de la Avestor mi-au făcut o ofertă tare faină și bună la modelul din 2026, deci mult sutare frumos, așa că n-am mai ezitat și l-am comandat direct din showroom. Ei bine, au trecut câteva zile și mi-a venit și eu zic să începem unboxing-ul. Lego! Pentru început avem cutia de carton, o deschidem și vedem cu ce grijă a fost asamblat totul și în final, boom, avem DAC-ul Mojo 2. Acesta vine într-o cutie destul de simplă, dar nu e asta așa important. Hai să trecem la setup-ul de unboxing și să începem. Ei bine, hai să vedem puțin ce avem pe cutie. Pe față avem un contur al DAC-ului, logo și informații că e într-adevăr un DAC și amplificator de căști. Pe partea de sus avem o textură faină cu cercuri și un text This is Pure Audio. Wow! Pe lateral în dreapta avem un sticker Chrome care ne indică o noutate a versiunii actualizate de Mojo 2 și anume un port pentru căști de 4,4 mm. Ei bine, și pe spate avem detaliile cele mai faine, cum ar fi puterea de procesare, de conversie a DAC-ului, bateria care ține până la 8 ore și multe alte date tehnice. Super fain! Ajunge cu cutia, haideți să o deschidem. Tăiem sigilul din partea din față, iar apoi deschidem partea superioară care e prinsă cu un magnet. Avem un cartonaj pe care sunt mulțumirile celor de la Chord Electronics, iar în interior avem coduri de free trial pe platforma Qobuz și pe Roon. Poate o să încerc și Qobuz, deși am Apple Music și totul e deja acolo absolut high-res, deci nu știu dacă merită, poate o să-l dau la un giveaway codul ăsta dacă vreți, o să vedem. În continuare avem două cartonașe identice, nu știu de ce, care ne explică mai în detaliu cele două noutăți a noului Mojo 2 4.4, încărcarea pe USB-C și portul de căști de 4,4 mm. Apoi avem un Quick Start Guide în care ne sunt arătate principalele funcții și cum se numește DAC-ul, iar pe spate avem codurile de culori pentru diferitele funcții. S-ar părea că e puțin cam complicat de ținut minte atât amalgam de curcubeu, dar e ok, ne mai antrenăm creierul, sper. O să discutăm puțin mai încolo despre toate funcțiile și culorile astea. Mai avem și un manual cu instrucțiuni de securitate și gata cu chestiile de genul. Sub toate astea avem superbul Mojo 2 4.4. Ador efectiv că e din metal și are o greutate tare plăcută. Are efectiv un aspect foarte frumos și premium. Pe față avem logo-ul Chord și Mojo 2, precum și cele 4 butoane Power, Volume Plus și Minus și butonul de meniu. Pe spate avem informații despre producător și serial number. Pe lateral în stânga avem cele două porturi de 3,5 mm, precum și noul 4,4 mm, iar pe lateral în partea dreaptă avem următoarele inputuri. Intrarea pe USB-C care se poate folosi atât pentru date cât și încărcare, asta îmi doream cel mai mult. Avem și două porturi micro USB pentru date și încărcare, un optical input și un port coaxial de 3,5 mm. Cam ăsta e Mojo 2 4.4 la prima privire. Sub el mai avem și un cablu simplu USB-A la micro USB și un mic pachetel de silica gel și cam atât. Ei bine, cam ăsta e Mojo 2 4.4 2026, arată cam 99% la fel ca modelul anterior care avea doar două porturi de 3,5 mm și nu avea încărcarea prin USB-C, dar oricum trebuie să accentez ideea că acest Mojo 2 4.4 e cel mai calitativ DAC portabil. La momentul acestui video se fac cam, 2 săptămâni de când am DAC-ul și am ascultat la el atât muzică high-res cât și DSD 256, am mai văzut și filme și show-uri cu piste audio Dolby Atmos și lossless și pot să spun că în continuu cât timp folosesc DAC-ul ăsta cu
căștile 109 Pro, am pielea de găină. Nimic mai mult nu are rost să zic. Pur și simplu rai auditiv. Trebuie menționat de asemenea și faptul că Mojo 2 4.4 e capabil să redea fișiere de până la 768 de kHz în 32 de bits și dese de 256. De asemenea, fiecare sample rate are o culoare, deci e relativ ușor să ne dăm seama ce recunoaște și redă DAC-ul dacă am învățat culorile. No, bun, eu zic că acum merită să vorbim puțin despre experiența cu acest DAC Mojo 2 4.4. La început mi s-au părut cam contraintuitive butoanele cu multitudinea de culori și mai ales să trebuiască să învăț să rețin ce reprezintă fiecare culoare și intensitate de culoare, dar da, am mai citit pe net review și păreri și un ecran LCD ar fi introdus interferențe și broiaje pe semnalul analogic și se pare că acesta ar fi aparent unul dintre motivele pentru care Chord ar fi optat să ne oblige să învățăm culori. Deci, na. Totuși, trebuie să recunosc că le-am învățat repede și, da, pornind de la încărcare e ceva tare fain să poți încărca prin USB-C la viteze mari, deci fast charging. Ăsta a fost, sincer, principalul motiv pentru care am vrut varianta actualizată de Mojo 2 din 2026. Fix în ziua când mi-a venit, a trebuit să îl încarc full ca să am o experiență perfectă, cică. Și da, conectat la încărcătorul de iPad de 30W, am reușit să ating acea viteză de peste 4,85 VBus, care e reprezentat de lumina albă a LED-ului sau butonului de meniu. S-a încărcat foarte repede și fain, s-a încălzit puțin, dar e normal. La fel și când ascult, dacă îl ții, de exemplu, pe o suprafață moale, pe canapea sau pe haine, o să se încălzească totuși puțin la sesiuni mai lungi de audiție, dar nu e nimic de speriat. Ei bine, acum când ne-am încărcat Mojo 2 4.4, hai să ascultăm puțin, să vedem ce face curcubeul ăsta de culori. Pentru început, pe meniul principal, să zicem așa, avem o zonă cu volum low și una high. Deci când suntem în zona de volum low, butonul meniu e stins, iar când suntem în zona de volum high, acesta e aprins pe alb. Iar coduri de culoare, în fine. Aici e neapărat de menționat să vă asigurați că volumul e spre minim sau chiar 0 înainte de a începe orice audiție, fiindcă DAC-ul ăsta e tare puternic și puteți să rămâneți ori fără timpane dacă nu sunteți atenți și să uitați volumul în zona de high, sau să rămâneți fără căști, habar n-am, puțin damage la ambele. Apoi pe culoarea albastră a butonului de meniu avem modul de ajustare a luminii LED-urilor apăsând pe volum minus. Avem treapta de normal sau low. Eu îl las pe low ca să nu mănânce din baterie, deși sunt LED-uri și nu ar trebui să consume așa mult, dar în fine, tot pe culoarea albastră avem și modul de crossfit pe butonul plus, avem modul de low, mid sau high. Această funcție de crossfit ajustează nivelul de canal stânga sau dreapta care intră pe canalul celălalt pentru a accentua spațialitatea audiției și asta mi se pare o funcție chiar foarte tare. Am testat atât la filme cât și la muzică și efectiv face un pic de diferență chiar foarte mare, deci wow! În continuare avem o înșiruire de setări pentru un EQ foarte calitativ, cică realizat in-house de către cei de la Chord, cu care putem desigur ajusta frecvențele de la bas și înalte. Avem de la culoare roșie până la albastru deschis. Apoi pe MOV avem o opțiune de a bloca butoanele de pe Mojo ca să nu se apese aiurea prin buzunar sau etc. Iar la final avem noua funcție super tare care activează încărcarea pe portul USB-C. Deci putem fie să o activăm, fie să o dezactivăm, asta ca să nu se încarce DAC-ul în timp ce ascultăm prin USB-C. Am făcut asta din greșeală atât pe iPhone cât și pe iPad și n-am știut de ce la final de audiție sau la final de film iPhone-ul sau iPad-ul era la 15% baterie sau 10%, deci na. Recomand să activați încărcarea pe USB-C doar când e conectat la PC sau la Mac sau doar când se încarcă fără să ascultați de pe telefon sau tablete, fiindcă epuizează bateriile la device-urile astea foarte, foarte repede. Ei bine, dragilor, cam ăsta e Mojo 2 4.4, o superbitate de DAC portabil de calitate care efectiv transformă muzica și filmele și orice ascultați într-o experiență traumatizant de plăcută de fiecare dată. Vă recomand de asemenea cu multă căldură și caniculă să mergeți dacă aveți ocazia la un showroom Avestor să testați acest DAC, iar dacă vreți să-l achiziționați o să primiți de asemenea o ofertă foarte ca lumea, vă garantez. În fine, mult tare frumos pentru vizionare, dragilor. Nu uitați să vă abonați la canal și să loviți cu un DAC Mojo 2 buton de like și clopoțelul de notificări ca să facă foarte tare dinghi bumi când o să mai au și alte unboxing-uri, review-uri și cine mai știe ce referitoare la domeniul ăsta nebun al audiofililor. Mulți frumos, dragilor, take care și bye-bye!